Caut-o, identific-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepe Ana. În fața unui beci am găsit-o. Are un șarpe de jur împrejurul ei, unul mare. Șarpele ăsta e când roșu, când negru. E prins de mijlocul ei, de stomacul ei încolăcit, prin față și capul și îl ține pe după ceafa ei, așa, cu botul în jos. Și zic, ce faci cu ăsta pe tine? Și zic, ce faci aici? Mă feresc de ceilalți. Dacă ceilalți l-ar vedea, l-ar omorî. Este o mamă. O ajut să supraviețuiască. S-a refugiat ca să nu o vadă ceilalți, să-i facă ceva la mama șarpe. Și zic, ok, este mamă, unde-și ține ouăle? În interiorul ei. Și zic, dar ești conștientă că puii aceia au eclozat și că tu ești plină de șerpi? Și îmi spune că da. Doar că din milă, ceva de genul, a promis să ajute șarpele ăsta și puii ei încă puțin timp. Program de sacrificiu. Sacrificiu, milă, sacrificiu, da. De mult îl ține? De mult îl ține? Nu. Din viața asta? De curând? Când a promis? Cui a promis? Și mai amintește? Șarpelui. Când i-a promis șarpelui? Acum? Înainte să-l... Acum 7, îmi spune. Hai să o luăm pe rând. 7 săptămâni? Nu. 7 luni? Nu. 7 ani? Da, corect. Acum 7 ani a promis și acum 7 luni șarpele a venit la ea. Deci, indiferent ce făcea ea, promisiunea e promisiunea. Înțelegem că trebuia să o țină, nu? Corect. Da. Cine este acest șarpe? Ce reprezintă el? De unde vine? Cine l-a trimis? În ce context a promis? Vezi ce informații captezi, Analia, ca să vedem ce facem de acum încolo cu el. Puii dinăuntru sunt fricile ei. Șarpele respectiv este o entitate dragonică, îmi vine să zic. Face parte din specia dragonilor, dar nu mi-o încadrez la dragon. Bun, indiferent ce reprezintă și de unde vine și ce a făcut, ea acum, fiind conștientă de acest fapt, are dreptul să se elibereze, da? Și să anuleze și să destructureze promisiunea și să se elibereze. Nu vrea. Nu vrea partea ei subliminală? Da, nu. Cum să spun? Pe o parte vrea, dar pe o parte nu se îndură. Da. Pentru că e miloasă, pentru că ea știe că trebuie să ajute, că are în programul ei nevoia de a ajuta. Știe ce înseamnă suferința și excluderea, îmi spune. Știe ce înseamnă să fii diferit față de ceilalți, spune. Știe ce înseamnă să ai nevoie de o mână de ajutor și să nu ți-o întindă nimeni. Bun, hai să vedem urmările îngrijirii acestui șarpe pentru ea. Care sunt, care ar fi? Ea le vede, să se uite puțin în viitor și să vadă urmările șarpelui, să vedem dacă merită să-i mai fie milă de el. Ce se întâmplă dacă aceste ouă fac Au eclozat. Au făcut pui deja? Da, ouăle sunt eclozate în interiorul ei. Iar i s-a deschis linia de potențial pe care este acum și îi arată o sănătate a corpului
fizic, pentru fizic îi arată precară și sfârșește singură, nebăgată în seamă, nenimic. Păi da. Ceea ce mă duce cu gândul că are ascuns în adâncul ei un program de sacrificiu pe care nu l-a conștientizat sau nu l-a luat în seamă, chiar dacă i s-a spus vreodată. Are reactivat și sacrificiu, dar suferința. Și de suferință, sigur că da. Bun, lăsăm pe șarpe mai târziu să vedem dacă mai are ceva contracte de eliberat, dacă mai are ceva entități, dacă mai a făcut ceva între timp. Păi cred că ar trebui să scăpăm de șerpi ăștia ca să putem să lucrăm pe ea, da. Corect. Ana, fizic, ești de acord să elimini, în primul rând, să renunți la mila și la grija față de acest șarpe și să-i dai comandă să iasă din câmpul, din corpul tău, cu toți puii lui, cu tot, pentru că el se poate autoalimenta singur, găsește hrană în altă parte, pe frecvența lui, nu este nevoie să te ocupi tu de el. Ești de acord să le elimini, da sau nu? Hotărât. Da, da. Bun. Rogi partea ta subliminală și spiritul tău să vină și să, cu toată forța, îi dai comandă să-l elimine. Înainte spune-ne, Amalia, câtă energie a sufletului are ea acum. Are 96. Da, a venit bine. Șarpele la energie bună. Dar nu și-o folosește pentru ea, energia o folosește pentru șarpe, se pare. Ăsta o și împiedică să zâmbească. Îi menține o tristețe continuă și frică. Șarpele ăsta are vreun cordon cu soțul lui, ei, Amalia? Are mai multe cordoane, inclusiv cu prietena aceea, văd. A avut karmă cu prietena? A cunoscut-o în altă viață pe prietena aia? Îmi vine să zic și da și nu. Nu este un cordon stabil ca să pot să citesc informație întreagă. Se vede că s-a lucrat. Doar că știi care e chestia? Șarpele îmi spune în mod exact că este colegat și la tipa respectivă, că altfel e destul de deșteaptă încât se conectează ceea ce îi trebuie se deconectează. Se conectează ceea ce trebuie se deconectează. Prietena respectivă? Da. Ana, te întreb și referitor la asta, că încă dinainte mi-a venit. Ești de acord să te deconectezi, să nu te mai intereseze despre prietena ta și relația cu ea? Da. Să te ocupi doar de tine, așa cum e lesne de înțeles că ai mare nevoie să te ocupi de tine și să te reabilitezi în totalitate? Să nu mai ajuți pe nimeni? Bun. Acceptul ei îl avem și al părții fizice, rogi la fel spiritul și sufletul ei. Spiritul ei este prezent, se pare, dacă are atâta energie. Da, este. Bun, rogi spiritul și sufletul tău să colaboreze, că tu dorești să le elimini pe amândouă din câmpul tău, acum pentru totdeauna. Și hai să deschidem un portal, Amalia, și să scoatem șarpele, să scoatem toți puii, să eliminăm, să meargă acolo unde este locul lor și de unde au venit. Așa. Pentru totdeauna. 1, 2, 3. Eliberează-te, Ana, acum, pentru totdeauna. De aceste reptile. Mamă, cât ies. Să iasă toți, dai și tu comanda, Ana, în gândul tău că dorești să te eliberezi, să elimini tot, dacă mai sunt ouă, pui, oricât de mici, oricât de bine ascunși, să iasă acum în totalitate, pentru totdeauna. Din toate organele, din toate celulele, din toate câmpurile tale, din toate structurile tale, din emisferele tale, din cap până în picioare, absolut, toți să iasă,
să plece sau să se destructureze, după cum știe spiritele voastre să o facă. Gata. Bun. Acum putem să lucrăm. Să curățăm întâi linia de potențial, că zici că Da. acolo și după aia trecem la celelalte. Că asta e și asta e important. Hai să scoți, Ana, tot ce ai proiectat acolo, toate programele de milă, de suferință, de grijă excesivă, de înțelese, așa cum l-ai înțeles, să ștergi de acolo orice informație, orice amprentă care îți dăunează. Da. Bine. Acum hai să vedem dacă mai are ceva contracte, Amalia. Să chemăm toate contractele, toate entitățile. Să începem cu începutul acum. Și chemăm acum, Ana, chemând toate entitățile cu toate contractele, oriunde ar fi ascunse, dacă mai sunt, dacă au mai apărut între timp, cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele. Acum sunt în fața voastră. N-a venit nimeni. Foarte bine. Hai să-i faci scanarea să vedem de ce are atâtea probleme de... Șerpi. Bun. Vezi dacă mai găsești ceva în corp. Este energie stagnantă. Nu e stagnantă, este o energie negricioasă pe spatele ei. Condensată, adică. Pe mâinile ei, pe abdomenul ei. Uite, acum văd că mai sunt unele amprente ale șerpilor și văd că spiritul ei le curăță. E ca și când o mătură de sus până jos, de sus până jos. Niște paraziți astrali ea din rinichi, din zona genitală, din genunchi și de la glezne, la fel. Îi aruncă în focul purificator, îi reface mucoasa stomacală, percep. Chakra gâtului destul de închisă, extompată. Are frica să spună cu exactitate ce simte. E atât de bine imprimat aici, încât scârție chakra. Are programul de frică implementat în tâmple. Acum mai l-a scos. Îi scoate sacrificiul tot din gât, tot din cap și din ochi. Vinovăția? Îi scoate vinovăția, regretul și spaima din stomac, din gât și din ceafă. Îi scoate critica și autocritica părinților și personală din ochi, din gât, din inimă și din pancreas. Rușinea. Din cap și din zona genitală. Grijă excesivă, parcă am scos-o, nu mai știu. Atașament. N-am scos-o, dar atașamentul îl scoate și rezistența la schimbare
după peste tot. Îi scoate frica de necunoscut din zona renichilor, din zona ficatului și din stomac. Și mai scoate mila, nesiguranța și instabilitatea după peste tot. Și îi blochează. N-are orgoliu, n-are mândrie și dacă le are, sunt foarte adânc implementate și încă, adică ea nu prea știe ce înseamnă orgoliu și mândrie. Nu sunt învățate, nu sunt conștientizate. Și nici nu se dezvoltă în cazul ăsta, adică nu ies la suprafață. Ego-ul foarte mic. Acum îl măresc, mic, rău de tot ego-ul ei. Sub genunchii venea. Da. Vezi dacă mai vrea să scoată neputința. Dacă mai poate, dacă o găsește, dacă vrea, dacă acceptă. Nu eu percep. La neputință nu-i percep. A avut nesiguranță și a scos-o, dar neputință nu mi-arată pe nicăieri. Așa, deconectare de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare. Entități și câmpurile lor, da. Bun. Acum să mergem la subiecte, să-și cheme toate persoanele din viață și transgeneraționalul, pentru că are multe întrebări pe care vrea să le clarifice, să le înțeleagă. Vreau să știe dacă a avut vreodată, a existat vreodată iubire între ea și soțul ei, de ambele părți, pentru că ea era confuză și nu a existat, nici de la el, nici de la ea. Nu, a fost reglare karmică între ei. De ce au venit băieții ei la ea în această viață? Acum îmi arată completare și susținere, îndrumare. Reciprocă sau? Corect, da. Vrea să știe ce ar putea să facă pentru ei. Ea tot cu dorința de a ajuta. Este. Ce ți spune? Să le fie prietenă și atât. Ok. Sprijin și atât. Acceptare totală a tot și toate ce ține de ei și atât. Vrea să știe dacă îi mai impactează ceva negativ de la ea către ei. Dacă mai are toată tristețea. Spiritul ei spune exact așa, toată tristețea și nefericirea ei impactează până și plantele pe unde trece. Dacă este compatibilă despărțirea de soț nu. Și dacă ar suferi băiatul mic în cazul în care s-ar divorța. Nu putem să vorbim în numele băiatului, că nu mai este în câmpul ei, dar despărțirea de soț nu este compatibilă. Adică are compatibilitate 7%. Despărțirea de el. Ea nu a învățat. Bun, ea are nevoie să se schimbe, ea ca să poată. Relația karmică între ei doi s-a terminat. S-a conștientizat, s-a terminat. Doar că ea în continuare îl vede pe bărbat ca pe un factor declanșator al întregii nefericiri a ei. Dar ea așteaptă ca el să o facă fericită. Ea așteaptă ca el să-i ofere recompense, ea așteaptă ca el să îi ofere iubire, ea așteaptă ca el să vină către ea. Dar în momentul în care ea va face chestiile astea către el, situația se va schimba. Deci îmi spune spiritul că oarecum a început să facă demersuri către el, către acceptarea lui, către a-l privi oarecum dintr-un alt unghi și îmi spune exact așa. În puținele momente când a făcut lucrul ăsta, ea a văzut schimbarea la el. Doar că la un moment dat s-a oprit din a o mai face.
Bun. Alegerea oricum îi aparține, spune spiritul ei, dar nu este recomandat în acest moment să se despartă de el. Este un foarte bun profesor. Să-și învețe lecțiile pentru care a venit. Bun. Nu neapărat pentru care a venit, cât să o învețe schimbarea dispoziției, iar pe ea o scade vibrațional și o dezavantajează foarte mult tristețea ei interioară. O dezavantajează la fel de mult faptul că ea nu se exprimă. Are o teamă închipuită de a pune limite față de el. Pentru că ea se așteaptă în sinea ei ca el să reacționeze într-un anumit fel. Pentru că ea nu crede în schimbarea lui. Ea îl percepe cum îl percepea acum câțiva ani. Ea nu crede că ea are capacitatea de a-l proiecta pe el să se comporte total diferit față de ea. Poți să-ți imaginezi, Ana, cum el este, cum el te iubește, cum e drăgăstos. Dacă repeți imaginațiile astea, cred că o ajută Amalia. Foarte mult o ajută. Și imagineze cum el are cu totul altceva. Așa uite, spiritul meu învață exact așa. Spune că în cazul ei îi funcționează foarte bine. În sensul că în momentul când pe ea o supără ceva la el, ea să-și spună în mintea ei exact așa. M-a jignit până în momentul ăsta, dar de acum încolo el se comportă perfect cu mine. Îmi dă doar vorbe frumoase. Dă un exemplu. M-a lovit până zilele trecute, dar din momentul ăsta el a început să își ceară iertare. Cum să spun, să le întoarcă. A făcut rele până zilele trecute, dar de acum încolo el se comportă așa. Și e valabil exercițiul ăsta pentru toată lumea, Amalia, cred. Nu numai în cazul ei. Adică să ne imaginăm. Spune că oarecum da. Să ne imaginăm că va fi altfel decât a fost până acum. Da, dar în cazul ei nu poate să uite ce s-a întâmplat pentru că a fost un timp foarte, foarte îndelungat. Și dintr-o dată dintr-o dată să-i spui mă iubește, se comportă frumos cu mine, îmi oferă cadouri, este grijuliu cu mine. Poate să spună, îmi doresc să fie așa. Nu. Dacă zice, îmi doresc să se întâmple invers. Nu. Adică subconștientul ei nu poate să facă asta, nu? Nu. Pentru că suferința a fost foarte mare. Corect. El s-a comportat într-un anumit fel cu ea, iar ea și-a imprimat comportamentul lui și oricât ar vrea ea e greu să-și imagineze. Nu poate să-și imagineze, dar ca ea să poată să manevreze puțin subconștientul ei, ea trebuie să zică, ok, a fost un porc până alaltăieri, dar de acum a început să transforme într-un tăuraș. Știi? Da. Sau a fost un nesimțit până alaltăieri, că spune exact așa, nu trebuie că ești spirituală să te ferești din a vorbi în jargoane, nu este nicio problemă atâta timp cât tu îți recunoști. A fost un nesimțit până alaltăieri, dar uite, a început să se dea pe brazdă. Sigur că... Trebuie să vorbească în termenii ei, în termenii cu care este ea obișnuită. Da, că de fapt vorbește în sinea ei, nu? Corect. Dar zic, exercițiul e valabil pentru toată lumea și cu cât poate cineva să-l facă mai ușor, cu atât mai bine, nu se schimbă celălalt. Se schimbă mult mai repede la anumite subconștiente, da, imprimarea asta. Depinde de fiecare persoană în parte, asta zic. Corect. Bun. Vrea să știe ce s-a întâmplat cu visele, de ce visele ei cu autobuzele alea. A fost înștiințare. Înștiințare a fost, dar cu al treilea negru, care urma și pe care prietena ei a tot Soacra. binevoitoare i-a spus că va muri soțul.
Dar n-a murit soțul. Nu, n-a A murit. Nu, soacra era deja moartă. Soacra era deja moartă la al 3-lea microbuz, conform viselor ei. Da. Cel al 4-lea, al 3-lea autocar negru, vrea să știe. Al 3-lea, da? Are Al 3-lea legătură autocar cu negru. soacra. A fost înștiințată de soacră. Deci ea, A murit soacra în viața ei în momentul în care a avut visul respectiv. Asta o anunța moartea soacrei, dar cum să spun, nu neapărat moartea fizică a soacrei. energetică. Nu. Energeticul se întâmplă înainte să se întâmple în fizic. Da. Până a visat ea, soacra a avut o influență foarte importantă asupra ei. Mhm. În momentul când a visat autobuzul respectiv, e ca și când odată cu autobuzul a plecat și influența soacrei din viața ei. A murit soacra pentru ea atunci. Atunci s-a despărțit cu adevărat de soacra ei. Da, e ca și când și-a luat și o cum ar fi influență murit. soacra de la ea. Și-a luat-o? Și-a luat o influență care Aha. soacra a avut-o asupra ei, atunci odată a conștientizat, a fost avertizată Ok. că din momentul ăsta, gata, influența ei s-a dus. Bun. N-a mai impactat-o, nici fizic, nici energetic, influența soacrei din momentul visului încoace. Ai simțit asta, Ana? Ai perceput atunci? Nu pot să zic, pentru că nu... Că a dispărut, că nu te mai... că a plecat pentru Da. totdeauna soacra? Asta Da, zic. de perceput, am perceput Păi că despre plecă. asta e vorba. Mhm. Am perceput, dar nu știu momentul exact. Pentru Nu, că nu eu am contează, e ca stare, zic. făcut- Da. Bun, deci despre asta era vorba. Nu e vorba de altceva, Amalia zice. Dar nicio Cu treabă cu visele ei. totul. Bun. Pisicul băiatului face mereu infecție la gât și nu-i trece. De ce? În mod normal n-ar trebui să intrăm pe băiat pentru că este ieșit, am spus, din câmpul ei, dar pisicul este un fel de animal totem în fizic. Simbol. Băiatul are o problemă destul de gravă, dacă mă întreb pe mine, cu exprimarea. La fel ca mama, e preluată și de la mama și e amplificată de el foarte mult. Are frica să vorbească, are frica să spună exact ce simte. E inhibat, îl percep că trece de la tristețe la puțină bucurie, da? Nici el nu este bucuros. Nici el nu simte fericirea totală și îi percep niște programe de loialitate puțin cam accentuate față de mamă, iar chestia asta îl dezavantajează total. Pot să... Da, ceva? spune. El mă da permisiunea să lucrez radiestezic. Dar pot să-i scot radiestezic. Atașamentul? Sau Pot loialitatea, am să-i- zis. Poți să lucrezi radiestezic absolut tot, dar spiritul tău spune exact așa. Ca băiatul să se poată, tu te folosești de ancore în momentul ăsta, ca băiatul să se poată schimba, ținând cont că aveți oarecum câmp comun al familiei, trebuie să te schimbi tu. Pentru că disperarea ta în momentul ăsta pe care ți-o amplifici este să-l vezi pe el fericit. Dar băiatul, până când nu te vede pe tine și nu te simte pe tine, energetic relaxată, mai distinsă, să-ți accentuezi bucuria aia, nu neapărat să râzi în hohote, Să te să vadă te și mai simți bine mulțumită cu de tine, tine, să-ți da. vadă mimica feței, să-ți o vadă distinsă, să nu ți-o mai vadă încruntată. Abia în momentul ăla copilul va tinde să te copieze. E ca și când, să ne înțelegem, el are programele de loialitate față de tine, da? Ești tu, suferă și el. Așa și-a propus. Îți împarte suferința, îți împarte trăirile. Dar în momentul în care tu vei lucra pe tine, da, abia după vei putea lucra și pe el. Tu trebuie să-i dai un exemplu atât în energetic cât și în fizic lui.
Nu-l încălzește cu nimic dacă tu de mâine te apuci și lucrezi radiestezic pe el, până când nu lucrezi tu pe tine. Am înțeles. Ca și cum noi am fi răniți, ne târâm pe jos, dar vrem să-i ajutăm pe alții. N-ai cum. Trebuie întâi să înveți să te ridici, să-ți vindești rănile. N-ai cum altfel, este împotriva E legii. ca și când arată un exemplu, e ca și când tu îl ții în brațe și în timp ce te nești tu, îl ții la suprafață Da, pe el, sau așa. știi? Da, mai bine. Da. N-ai cum, trebuie să te salvezi tu și apoi îl poți ține și pe el în siguranță, cum ar fi. Dacă nu te vede pe tine fericită, mulțumită, nu neapărat fericită, el nu va ști și dacă lucrezi pe el, el nu va ști să pună fericirea și mulțumirea asta în practică, pentru că nu o vede în familie. Da. Cum au impactat vaccinurile și dacă a mai rămas ceva în corpul Nu-i ei? percep. Nu îi percep vaccinul, efectele vaccinului, da? Nu îi le percep. Ce întreține neiertarea tatălui? Care este cauza pentru care nu poate să-și ierte tatăl? Suferința. Suferința veche, nu? Și programele Da. pe care le-am scos, probabil. Da, Multe cea mai din ele. acută a fost suferința. Bun. Renichiul și ovarul stâng în durere. Suferința, Da? critica și judecata mi l-a completat spiritul ei. Sper că și le-a scos pe astea, da? Ale tatălui, da, și le-a scos. Renichiul, ovarul stâng, durere, oase, țiuit permanent în urechi, scăderea vederii. Are, hai să le luăm că la fiecare îmi dă individual. Ai Renichiul. zis rinichi, frica de viață, frica Așa. de noi începuturi, frica să facă demersuri, frica să se impună. Oasele îmi arată că îi se macină din cauza fricii stabilității și, practic, faptul că, cum să spun, de cele mai multe ori a fost împinsă până la limită să ia decizii de una singură. Practic a făcut demersul, când a văzut că rămâne singură, a dat 5 pași înapoi. Instabilitatea. Da. Nu se simte stabilă pe picioarele ei. Grija zilei de mâine, sigur că da. Corect. Ovarul stâng, durere. Neacceptarea propriei feminități. Mai vezi și alte motive pentru problemele cu ovarele, Amalia, dacă întrebi? Mai găsești și alte cauze? Rușine, umilință, repulsie, indignare, constrângere. Astea mi le dă. Bun. Țiuit în urechi? Nu vrea să audă. Nu vrea să audă vorbe frumoase, nu vrea să audă că îi se pot întâmpla lucruri frumoase. Pur și simplu ea respinge chestia asta. Îi se pare un vis greu de realizat. Scăderea vederii? Nu vede dincolo de suferință. Suferințele ei. Este necesar să scoată glutenul din alimentație? O perioadă, da. Deci încă mai trebuie să țină cura asta, da? Regimul ăsta, ca să zic așa. Da. Asta pentru că îi cauzează ei sau pentru că glutenul creează intoleranță alimentară și afectează organele? Care răspuns ți-ar suna mai corect? Adică... Nu e compatibil cu ea în momentul ăsta, îmi spune spiritul ei. Și nu e compatibil cu ea deoarece e un fel de... parcă grâu nu e grâu. Parcă e modificat chimic. E prea mult modificat, de asta parcă o otrăvește, ceva de genul. Bun.
Diego E, hai să nu-i spun tot numele, are program de descărcare a codurilor de lumină cu care ea se simțea foarte bine. I-a fost benefic, este ok să continue sau ce? Ce zice spiritul ei? Să-și vadă de treaba ei. Are în ea coduri de lumină care necesită, nu necesită, care se vor activa pe parcurs. E completă. Nu-i trebuie nimic din exterior. Da, mă întreb de unde știe un om ce coduri de lumină are nevoie fiecare, când fiecare om este individual, este unic în felul lui, cu codurile lui personale. Cum să-mi dea altul mie coduri de lumină ca să... Da, în sfârșit. Ei, alții pot să-ți dea multe lucruri, spune spiritul meu. Dar nu necesare. Da? La un anumit punct și până într-un anumit punct îmi arată că pot fi necesare, dar le încadrează la lecții. Aha, așa da. Până nu mă dau cu capul de perete ca să dau seama că nu e bine ce am făcut. Bun. Deci nu mai are nevoie de așa ceva, da? Zici. Nu. Și de ce ea se simțea foarte bine când descărca codurile astea de lumină? Era o falsă iluzie. Asta mi-a venit și mie. O falsă Era o stare. iluzie pe moment. Ultima întrebare. Unde ajung fondurile destinate organizațiilor Salvați Copiii Unice? În buzunare. Da. Eu niciodată n-am avut încredere să dau, da? În sfârșit. Se mai fac... Da, o parte bănuiesc că ajunge și la câțiva. Cum percepi? Vreau să cred că ajunge și unde trebuie. Prea puțini. Bine, ia să văd. Am scăpat ceva, Ana? Vreun punct? Ia să vedem ce... N-am scăpat niciunul. Ok, acum continuăm. Curățat cordoanele față de toate persoane, iertare, acceptare, eliberare, transgeneraționalul. Da, nu percep nimic, adică nu... Terapeut, dacă mai e conectată cu vreo prietenă, terapeută, cu terapeuți, cu de tot felul, autori. Asta vreau să mă ocup puțin să... Așa, ia uite-te tu acolo să vezi care-i treaba cu relațiile dubioase. A avut influența asupra ei prietena aia? Tot îmi vine să zic periculoasă, tot îmi vine să zic invidioasă. Obișnuită să extragă, mă străduiesc să văd dacă o face conștient sau o face prin gardieni. Are și gardieni. Oricum, dar nu e... Hai să nu zicem esența ei. E în firea ei. Asta mă gândeam. Conform programelor vechi, a făcut vieți la rând vrăjitorie și probabil că funcționează pe alea. Stai să-i fac. Nu o să țină foarte mult protecția asta dacă... Ca să nu mai impacteze, să nu mai influențeze, să nu mai... Îți propui și tu acum, Ana, să te deconectezi pentru totdeauna de ea. Și o blochezi pe toate părțile, dacă mai vrea să insiste, nu-ți pasă, pur și simplu. Deci acționezi fără milă, fără... Nu aveam o întrebare. Și acum stai că vreau să mai mă ocup puțin și de soț. E foarte mare în fața ei soțul.
E foarte, foarte mare și e foarte mică și foarte firavă și foarte fragilă. Se impune, Dar cum da. să spun, ea i-a permis să se ridice atât de mult. Da, că s-a văzut mică și neputincioasă. Pentru că în momentul când m-am dus între ei doi și am zis, hei, tu de acolo coboară mai jos, imediat a executat. Mhm. Da, Ioana, eu am primit odată lecția asta, încă de când eram foarte tânără, când eram supusă față de șef și când am țipat odată la șeful contabil, s-a făcut atât de mie, el care era numai cu nasul pe sus, când am țipat odată la el, nu știa cum să iasă mai repede pe ușă. Deci să știi că bărbații, oricât de puternici s-ar crede, când te vede sigură pe tine și hotărâtă să faci ceva, nimic nu stă în cale. Gata. De atunci am învățat și am înțeles că, da, autoritatea trebuie. Bun. Referitor la tipa aveam o chestie interesantă. Nu mai, gata. A plecat, gata, bun. Deci a influențat-o, zici, da? A fost influențată mult de... Și sorbită, asta vreau să zic. Dacă O drena. o drena, asta vreau să știu, sigur, dacă a Da, în mod fost pe frecvent. post de sugativă. Ok, gata, s-a eliberat, ai tăiat cordoanele cu ea, te-ai deconectat de tot și toate, te-ai eliberat și ea e eliberat. Îți imaginezi și tu, Ana, cum s-au tăiat sau s-au smuls toate cordoanele și ești liberă, curată. Acum îți faci conexiunea cu energia pură a Pământului, vezi dacă o avea Amalia și cu sursa. Subțirică, da, era. Bun, imaginează-ți acum din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie puternică, luminoasă, strălucitoare, cu toată încrederea și puterea, cu iubire și recunoștință. Cum te unești cu energia pură a Pământului, cu marea sferă de energie susținătoare a Pământului și te umpli de această putere și încredere în tine, te întorci înapoi cu această forță până în creștetul capului, îți umpli toate celulele, toate câmpurile tale, toate corpurile tale cu această frecvență de încredere, putere, stabilitate și din centrul capului rogi spiritul tău să te conecteze cu sursa pură, cu forța cealaltă, această frecvență de iubire adevărată, puternică voință și toate valorile tale, cauți matricea originală, cum spun mereu, în care îți amintești cu ce valori ai venit când ai venit pe acest fir din sursa pură și te întorci în interiorul tău, îți amplifici energia sufletului, da, venită tot din sursă, cu toate aceste amintiri și se activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrarea celor 3 părți, dacă nu e făcut, Inimă. să se facă. Bun. Vreau să dăm comandă și pentru câmpurile ei Amalia și centrii energetici să se refacă după formă, mărime, culoare, corespunzătoare, viteză de rotație și tot, câmpurile se curețe de orice amprenta a trecutului, de orice emoții care erau și pe care le-am scos, să se scoată amprentele și din câmpuri și să mergem apoi să curățăm casa. Nu-i percep nimic greșit în casă. Nu-i nimica? E o energie așa mai tristă, mai monotonă, mai tacită, îmi vine să spun, dar în rest nu. Ana, te rog să dai comandă să se încarce cu forța ta, prin care să se șteargă orice amprentă a neputinței, a neplăcerii, a tristeței din tot spațiul tău, din toate obiectele tale, din pereți, de peste tot, absolut oriunde ai lăsat acest tip de slăbiciune să se șteargă acum pentru totdeauna și o încarci cu toată energia ta puternică, iubitoare, cu voință, cu bucurie, cu fericire, cu încredere în tine, pe care să o transmiți pe unde treci tu.
să te simți așa permanent. Și îți propui să accepti și să primești sănătate totală și permanentă a corpului fizic, mental, emoțional și să-ți găsești calea cea mai bună pentru experimentarea în această viață și în viitor. Ești liber să decizi asupra destinului tău, de aici și de oricând și oriunde. Și astfel se schimbă și trecutul și viitorul, când ești hotărâtă și îți trasezi puncte de reper. Așa, bun, robinetul abundenței. Picură. Dar cu cât se va, cum îi spunem, Se va ocupa de ea? Cu cât își va activa starea aceea de mulțumire, de acceptare, cu atât percep că se mărește fluxul. Bun. Atenția pe interiorul tău, pe sufletul tău, pe mintea ta, pe corpul tău. Bun. Energia sufletului? 100%. Conștientizare? 84%. Metabolizare? 4 zile. Ana, mai ai întrebări? Ne lămurim? Nu. Cum te simți? E vreo schimbare? Rămâi acolo când am terminat. Mă simt foarte bine. Da? Ai înțeles tot ce s-a întâmplat, da? Ușoară, bine, da, am înțeles. Te-ai regăsit ca să conștientizezi, să accepti tot trecutul tău, tot ce s-a întâmplat, ca fiind experiențe fără vinovăție, s-au rezolvat, le-ai transformat, ești liberă. Da. Bine. Ești bine, sigur, da? N-ai niciun disconfort, nimic. Nu, absolut. Bine. Acceptul de publicare, dacă ne-l dai. Da. Mulțumim. Vă deconectați de tot.